Analiza ordinii și disciplinei în anul 1999, desfășurată ieri la statul major al Marinei Militare, s-a caracterizat prin maximă transparență și responsabilitate în prezentarea situației reale din rândurile luptătorilor Dobrogei. În prezența domnului viceamiral Traian Atanasiu și al locțitorilor săi, comandanții de mari unități și unități subordonate Marinei Militare, șefii de secții și de servicii, au pus sub lupa prevederilor regulamentare abaterile de la normele vieții osășești, unele deosebit de grave, căutând explicații ale cauzelor producerii evenimentelor deosebite și stabilind măsuri de prevenire a lor în perioada următoare. În fond, despre starea ordinii și disciplinei militare în Dobrogea, noi v-am prezentat amănunte în emisiunile anterioare, în informațiile despre analiza ordinii și disciplinei militare la flota maritimă și la corpul nou armată. Analiza de ieri de la statul major al Marinei Militare a fost onorată de generalul de brigadă Vasile Paul, șeful Direcției Planificare Strategică și Controlul Armamentelor, care, în cuvântul său, a sintetizat o parte din frământările și grijile comandanților referitoare la prevenirea abaterilor și întărirea ordinii și disciplinei militare. Fără a da o tentă oficială, fără a rosti un discurs doct despre esența funcționării organismului militar, generalul de brigadă Vasile Paul și-a exprimat mai degrabă opiniile în fața unor colegi despre necesitatea armonizării relațiilor dintre cadrele militare, despre evitarea blazării și necesitatea unei exigențe sporite în ceea ce avem de făcut, mai ales acum când armata trece printr-un profund proces de reformă. Se impune o mai bună informare a personalului cu tot ce se întâmplă în armată pentru a combate zvonistica atât de dăunătoare moralului oamenilor și pentru a menține unitatea și verticalitatea armatei. Necesitate cu atât mai imperioasă, am adăugat noi, cu cât interese oculte, mafiote sau de altă natură, încearcă slăbirea instituției militare prin atacuri mărșave la adresa conducerii ei, doar s-ar împlini proverbul, ucide-ți păstorul și se va împrăștia turma.